Moartea lui a fost dorită de foarte mulți, de impresarii unor rivali în muzică, de agenții fiscali care își doreau drepturile bănești, de mulți muzicieni, soliști ca și Michael, care nu reușeau să se ridice până la înălțimea talentului său. Da, a fost o conspirație pusă la cale împotriva lui, dar nu atunci, imediat înainte de moartea lui Michael, cam cu 10 ani înainte, s-au pus la cale mai multe modalități de a-l opri să mai apară pe scenă. La început nu s-au gândit să-l omoare, au vrut doar să-l îmbolnăvească. În primul rând, prin decepțiile sentimentale. Femeile care i-au făcut copii au fost manipulate de rivalii lui Michael ca să provoace discuții în familie și să-l părăsească, lucru care s-a și întâmplat. Așa au abandonat copiii, l-au lăsat cu ei și au plecat contra unor sume de bani imense. Dar nu a fost numai aceasta, nu numai presiunea psihică a fost cauza principală a sfârșitului lui Michael. A mai fost și acea conspirație a unor impresari care l-au manipulat pe acel medic. Acesta l-a convins pe Michael că numai tratamentul administrat de el este cel mai eficient pentru a-l transforma în pasăre cântătoare. Și au mers înainte. Michael și-a dat seama că trăia între viață și moarte. Noaptea era mort, a doua zi îl trezea medicul și era viu. El a acceptat această situație de compromis pentru că vedea că dă roade, dar nu s-a gândit că ar putea rămâne adormit pe vecie. Ce regretă că nu a mai apucat să facă în viață? Michael ar fi vrut să facă o serie de turnee, câteva 10 la număr, pe toate continentele, pentru a-i mulțumi pe toți fanii săi, pentru a încasa sume imense de bani ca să-și plătească toate datoriile. El dorea să nu mai fie dator nimănui, nici măcar cu $1. Acesta era visul lui de 10 de ani, încă din tinerețe. Dar cum foarte mulți au profitat de pe urma lui, el se trezea mereu dator. Și nu îi se spunea în mod sistematic, uite, vezi că datorezi bani, că trebuie să plătești. Nu, îi se spunea la interval de câțiva ani, ești falit. Iar Michael intra în panică și își implora coregraful, își implora regizorii, căuta mereu medici care să-l țină într-o formă maximă, iar tocmai când a crezut că a găsit cheia succesului, a venit în lumea aceasta a ființelor de lumină și totul s-a terminat. A dorit vreodată să adopte un băiețel din România? El a încercat să adopte câte un copil din mai multe țări. A încercat în Australia, nu i s-a permis. În România doar a întrebat și a fost refuzat de la discuția preliminară. A vrut să adopte un copil din Africa, dar iarăși i s-au pus piedici mari. De ce s-a întâmplat așa? Pentru că nu s-a dorit ca averea lui Michael să fie distribuită unor ființe aduse de pe alte continente care nu aveau același sânge ca și el. Vrea să transmită ceva celor care l-au iubit și fanilor din România? Da, eu, spiritul care l-a animat pe Michael Jackson.
doresc să le transmit tuturor iubitorilor muzicii lui că în curând se va naște un copil care îi va lua locul, dar nu va fi în Statele Unite, va vorbi o limbă diferită de cea a lui Michael Jackson. S-ar putea ca acel copilaș să apară pe continentul sud-american sau pe continentul african. Ar fi posibil să se reia Odiseea lui Michael Jackson, copilul să fie smead la chip și să dorească să fie alb. Dar eu mă străduiesc să evit această catastrofă. Nu mai vreau încă o victimă. Dacă alt spirit își va asuma responsabilitatea creierii unei vieți similare cu a lui Michael Jackson, aceasta va fi problema lui. Eu nu mai vreau încă o victimă asemănătoare cu Michael Jackson. Îmi ajunge cât am suferit alături de el, cât m-am chinuit toată viața lui, cât m-au durut bătăile îndurate de Michael. Este peste puterea mea de a mai îndura asemenea lucruri. Și mă amintește viața anterioară când era și ea. Da, înainte de a fi Michael Jackson, a existat înțeleptul din India, Sri Aurobindo, care a avut o fire asemănătoare cu cea a lui Michael Jackson, dar preocupări total diferite de ale lui Michael. Este caracteristic genului meu de spirit. Eu sunt un spirit revoluționar. Am fost întrupat în mari luptători pentru binele omenirii. Am fost soldat în armata lui Napoleon Bonaparte. Am fost un înțelept al antichității, dar nu dintre cei mai cunoscuți. Am mai fost secol de secol întrupat în ființe deosebite. Toate acestea m-au ridicat în rang și aș vrea ca următoarea mea întrupare, despre care sper că va fi ultima, să fie un om de literatură, să fie un mare scriitor. Mi-a plăcut foarte mult cum a scris Lev Tolstoi. Aș vrea să fie un scriitor capabil să descrie realitățile istorice ale epocii lui. Așa ceva este greu să mai găsim în zilele noastre. Dar mă străduiesc și caut de zor o țară și o familie în care viitorul prunc să aibă condiții prielnice pentru a deveni un mare om de literatură. Aceasta îmi mai doresc. În rest, am trecut prin toate ipostazele. Am avut milioane de încarnări. Și de oameni, și de copii, și de prunci decedați la câteva zile după naștere. Dar acum am și eu o dorință și mă rog la Îngerii lui Dumnezeu să mă ajute ca în decurs de câțiva ani să se nască un prunc oriunde în lume care să devină un mare scriitor, iar pruncul acela, de la început, din primele lui zile de viață, să fie recunoscut de părinții săi ca un viitor om de valoare al omenirii. Dau drumul. Îți mulțumesc din suflet, dragul meu spirit, pentru că ai binevoit să vii aici, lângă noi, și să ne spui lucruri deosebite, pe care nu am fi avut de unde să le aflăm. Îți mulțumesc din suflet, îi mulțumesc și Spiritului Călăuzitor, care te-a ajutat să vii aici și să-mi dai glas omenesc. Am plecat. Relaxat.